Bună și bine v-am regăsit la un nou episod de World of Tanks. Suntem aici cu o nouă hartă. Avem doar acestea tancuri. Nu sunt ăștia trei, ăștia sunt niște alți oameni. Eu sunt ăsta din mijloc. Și, na, hai să începem lupta. Cu ce tank? Îmi scrieți în comentarii cu ce tank să mă joc. Eu pe Cis cred că aș alege pe ăsta. Da, pe ăsta. Așa începutul, e fain, nu? Scuzați-mă, dar nu știu cum să fac să... Adică știu cum trebuie să instalez pe laptop ca să vadă doar ecranul dintr-o dată. Nu știu cum să fac și am zis să filmez de pe telefon în direct ecranul aici. Mai să vede și altceva. Așa, de acolo să mai cade telefonul, să mă scuzați. Ce mai sunt? Ce trebuie? Eu cu tancul ăsta de aici. De acolo. Uitați-vă. Scuzați-mă. Doar tancurile care le vedeți aici există. Nu știu dacă fac chestia asta, pot să aleg? Nu. Acum, în fine, țin de dau ecranul mai sus. Perfect. Vedeți bine? Sper că vedeți bine. Acum nu știu că nu mă pot concentra la telefon, trebuie să mă concentrez eu aici ca să nu murim. Dacă mor eu, murim toți. Cumva să-mi imaginez că voi sunteți ăștia de lângă mine, ăștia ai mei. Hopa! Nebunule! 6. Te omorât la meu. Uite încă unul aici. Perfect, mi s-a încărcat tunul. Îl iau de la o parte. Ah, shit! Să nu credeți că s-a terminat, că mai vin încă. De asta nu s-a terminat, alul că încă mai sosesc. Dacă durează, nu știu, cred că vreo oră și ceva, uite de acolo vin. Hopa, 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 murim. Perfect. Uite, îi vedeți? Acolo, mă, nu mai tragi cu bombe din alea pe mine, ei! Opa! Aș! Hai! Mă respawnez. Nu faceți griji că mă să respawnez. Eu e aici. Cred că vedeți. Cu alb. Mă respawnez undeva pe acolo, pe undeva. Acum nu știu. Uite aici am respawnat. Harta, dacă e mică, pot să apăs pe aici și să o vedeți mai mare. Scuzați-mă dacă nu vedeți de mâna mea, dar... Mă!
Ce nu e puțin? Nu e puțin, frate. Da, mă. Taci! Așa este sunetul la telefonul meu, ca să știți numai. Bombele doar one shot trebuie să vă dea și sunteți RIP. Din păcate, scuzați-mă mai puțin. Telefonul e așa într-o parte să vedeți aproape tot, dar dacă nu vedeți tot ecranul, îmi cer iertare. Perfect. Sper că vedeți bine. RIP din partea mea. Există și alte din ăștia, dar nu mai te respawnezi. Numai în ăsta te respawnezi. Când o să tot totalul, o să mi-l iau pe la mare, o să vă arăt cum este. Eu știu cum este, că m-am mai jucat, dar nu v-am arătat vouă cum este. Mai am un videoclip, dar ăla cred că o să-l scot. Da, o să-l scot pe ăla, că l-am făcut invers, din păcate. Ce să mai vă zic eu, bă? Opa. Am arătat în asta al ăsta. Știu că nu se dărâmă casele de că acum mă bag în ele. Zic să și să fac. Adică ăsta face fum. Face așa abur și din ăștia că se vede. Încă mai vine. Opa, acolo trebuie să merg eu. Îi dă blană tancul. Bă, nesimțitule! Dacă sunteți cu părinții, îmi cer scuze. Dacă sunteți cu părinții acum și vă uitați la videoclip, câte like-uri? Perfect, 100 și ceva. Atâtea mi-arată mie. Hop. Au, hopa! Ce-am pățit. Perfect. Am mers numai din eu acolo jos trebuie să-i trag. Perfect! Uite. Sper că vedeți eu aici cât am. Am 1000... Pop. Și atât a fost și cu videoclipul de astăzi. Și la revedere! Pa, pa!